Așa, mai la lumină. Nu la foc, mă, mai la lumină. Așa, aci, o. Măi, încoa. Ca să fim mai aproape, ca să mă filmă. Nu, ca să lumine, uite, uite-mă aparat. Uite aparatul pe tine, pe mă să arătăm. Nu contează că ești domnul Mihai, acum am conectat. Gata, hai. Da. Stai, bagă, băi. Schimbă muzica. Ia-uzi. Ia-uzi, Dani. Ia-uzi. Al dracu de cum să vede. Bagă așa din buric. Din buric. Așa. Bă, din buric. Ia așa. Băi, pe lângă furcă așa, pe lângă furcă. Na, așa. Așa e, mai. Dă-te mai așa, mai colo, să vadă la lumină. Așa. Dă-i gură. Să că acolo tot care infraroș, să vede bine cu el. Dă-i gură. Rupe-te așa. Așa, bagă-te pe cap! Mamă, te-ai stat pe mod nocturn. Dă-i gură, Neione. Bagă! Să nu zvănesc! Hai. Așa, Neione, gură. Hai, dă-i gură! S-a numit în viața mea, m-a lăsat inima mea. Adu-mi la vecina mea și îi bate pe YouTube. Care știu că ăla îl bagă pe YouTube. Băi, lasă pe ea după cap și pe astea le iei în mână. Ca să te filmezi, să vrei și să te vezi la televizor. Să te vezi la televizor, să vezi ce ne-ai văzut. Așa. Bagă și viața. Hei! Bagă și. Hei! Gata, acum și Băi, da! Băi, gata? Hai să bugească. Aha, hai, e unul. Să vadă ăștia la televizor ce n-am văzut. Gata, hai! Da! Bagă! Dă gură! Că n-a dus din pe el. Dar nu-i poate, lasă că au și dă pe el jos. S-a uiți și uitați. Au ce-i cos, auzi din caută. Marine! Ce mă schimbă melodia? Ce băgăm acum? Ce mă dă inima?